Suntem la Cantingas River Resort și aici scrie cea mai curată insulă pentru corp din Filipine. Cea mai curată și cea mai limpede cascadă. Un adevărat colț de răcoare și apă cristalină. Hello, sir. Fine. Enjoying Cantingas Resort. Yeah. Culoarea apei este la fel la ceea ce am văzut pe YouTube, la fel de cristalină, asemenea videoclipurilor și a vloggerilor care au fost aici înaintea mea. Baka mahulog No. ka. Where to go now? There? Yeah. Oh you my can. God. If you want, you can. Careful. Careful. This is one of the. Terrace. Yeah. Este una din terase, Terrace. unde turiștii și filipinezii pot să-și ia avânt și să sară în cascadă de la how many meters? I don't know. I think 20 meters. 20 something. Something. Is it good? Yeah. Și deasupra mea la fel, multe rampe și terase de pe care sar turiștii. This is the mountain. This is the mountain. What is the call of the mountain? The name of the mountain? Mount Giting Giting. Giting Giting? Yeah. Superb. Another piece of heaven here, Yeah. with the most cleanest water body Yeah. of the Philippines. Is it there? Yes. One of the best tourist spot here in Sibuyan Island. Yeah.